Cântăreața Lidia Buble a fost trimisă în judecată de procurorii DICOT, fiind acuzată că ar fi mituit 2 agenți de poliție din cadrul Brigăzii Rutiere București pentru a nu fi testată cu aparatul etilotest, cât și pentru a nu fi amendată întrucât nu avea asupra sa declarația pe proprie răspundere necesară pentru deplasarea pe timp de noapte pe parcursul instituirii stării de alertă pe fondul pandemiei COVID-19. Prin rechizitoriul din data de 16 noiembrie, procurorii Direcției de Investigare a Infracțiunilor de Criminalitate Organizată și Terorism Serviciul Teritorial Ploiești au dispus trimiterea în judecată, sub măsura preventivă a controlului judiciar, a 2 agenți de poliție din cadrul Brigăzii de Poliție Rutieră București, pentru săvârșirea infracțiunii de luare de mită, conform unui comunicat transmis de DICOT. De asemenea, prin același rechizitoriu, s-a dispus trimiterea în judecată, în stare de libertate, a altor 2 persoane, pentru săvârșirea infracțiunilor de dare de mită și instigare la dare de mită. Potrivit portalului instanței de judecată-i, în dosarul înregistrat la Tribunalul București pe data de 19 noiembrie, pe lângă Lidia Buble, au mai fost trimiși în judecată alte 4 persoane: Laurențiu Cristian Ciupercă, Marius Constantin Miulescu, Elena Daniela Reznicsek și Dragos Ștefan Presură. Conform comunicatului transmis de DICOT, la data de 15 februarie, în intervalul orar ora 2:32 ora 3:11, în timp ce se aflau în exercitarea atribuțiilor de serviciu pe raza municipiului București, inculpații, în calitate de lucrători de poliție în cadrul Brigăzii de Poliție Rutieră București, ar fi pretins și primit mită, suma de 900 lei, de la o inculpată, Lidia Buble NR, pe care au oprit-o în trafic, pentru efectuarea unui control de rutină. Suma de bani primită de către inculpați cu titlu de mită a fost remisă de către o inculpată cercetată în cauză, atât cu scopul de a nu fi testată cu aparatul etilotest, cât și pentru a nu fi sancționată contravențional întrucât aceasta nu avea asupra sa declarația pe proprie răspundere necesară pentru deplasarea pe timp de noapte pe parcursul instituirii stării de alertă pe fondul pandemiei COVID-19, respectiv nu deținea asupra sa documentele prevăzute la art. 35 alin. 2. Din OUGNR 195/2002, fapt ce constituia contravenție conform art. 101 alin. 1. PCT. 18 din același act normativ, arată anchetatorii.